mulțumesc pentru aplauze, de obicei nu primesc aplauze decât, de fapt nu primesc nici la final. Ok, haideți să încep cu puțină istorie. Nu știu exact sigur, dar sigur în 1450, în urma cenzurării și suprimării comerțului liber din zona Atlanticului, a apărut ceea ce se cheamă pirateria. Pe scurt, aproximativ a avut 562 de ani ca să se gestioneze, să se perfecționeze și să apară o practică judiciară corespunzătoare. Pe scurt, cu siguranță putem spune ziua de astăzi că știm ce înseamnă pirateria. Dar nu știm, pentru că nu există părțința pirateriei, nu există nicăieri. Nici în actele în care se mândresc că ar fi antipiraterie, nici companiile care au campanii publicitare și campanii chiar foarte, foarte urâte antipiraterie, nu știu ce exact pirateria. Acum putem toți bănui ce înseamnă, dar din păcate ce bănuim noi că înseamnă pirateria este poate 5% din ceea ce înseamnă cu adevărat. Adică pe scurt ceea ce credem cu toții că ar fi, sau cel puțin ceea ce vrea să se crede că este, încălcarea drepturilor de autor. Bun. Ce presupune încălcarea drepturilor de autor? Este o chestie atât de ciudată încât inevitabil, din faptul că nu există o definiție, putem să recurgem la, nu știu, abuzuri și nu numai atâta, dar faptul că nu avem o definiție se poate interpreta. Și atunci hai să ne gândim la o chestie. Cum putem noi să zicem că suntem antipiraterie și să o sancționăm, să o penalizăm, să o incriminăm legal, dar nicio lege să nu există o definiție acesteia? Mai mult de atâta, în zilele noastre este o tendință să se exagereze cu antipirateria și cu pirateria, astfel încât apar acta, PIPA, SOPA, toate chestiile astea care au numai 4 litere și apar peste noapte, abuziv, cu niște articole de-a dreptul anticonstituționale și neconstituționale, cum vreți voi să le ziceți, nu știu care e articolul, așa, în final, ca să se ajungă la o chestie foarte interesantă, un dezechilibru economic. Companii precum Microsoft, care țin să vă anunț că a doua limbă la Microsoft este română, pompează bani în campanii anti-piraterie, zicându-se că, nu știu, un Windows care costă 13 milioane, dacă faci un backup, ca să nu ți se strice, Doamne ferește, te bagă în pușcărie sau îți dă o amendă. Deci, propriu zis, din frică, n-am voie să fac nimic, mai dau pe 13 milioane. Să ne legăm la cazul YouTube. Pe YouTube sunt atâtea piese, inclusiv fetițe care, nu știu, citesc o carte și pe spate, în fundal sau de la televizor ceva și deja ai de fapt e piraterie. Nu putem să ne gândim decât că sunt mult prea multe chestii abuzive, inclusiv, vă mai dau exemplu, împrumutul unei cărți, dacă împrumut o carte cuiva, deja fac act de piraterie, sunt tâlhar pe apă maritimă, sau maritim, cum vreți să spuneți. Vineri seara ies cu băieții la un film la mine acasă, de fapt vin ei la mine, și ne uităm la un film, punem muzică pe fundal, deja fac piraterie. N-am voie să distribui produse care le-am cumpărat. Să nu mai vorbim de, nu știu, v-am zis cazul YouTube, trebuie să ne gândim foarte bine dacă artiștii care apar pe YouTube nu sunt de dreptul încântați că le apar piesele pe YouTube. Casele de discuri cu siguranță nu, că ei pompează bani ca să ne oprească. Dar artiștii țin să vă anunț că primesc foarte, foarte puțin bani din vânzarea de CD-uri. Artiștii, de fapt, trebuie să fie promovați de către industria muzicală, pentru că ei fac bani, de fapt, din concerte. Și acum, dacă stăm să ne gândim puțin, cine pe cine fură? Adică noi furăm de la cine, de fapt? Țări precum Canada, Spania, Olanda, Rusia au lăsat să se distribuie legal copii de muzică, pentru că și-au dat seama că este un proces care nu trebuie să fie oprit, ci este un proces care nu are de ce să fie oprit. Este benefic, ajută economia, ajută oamenii care se pare că ar trebui să sufere, de fapt, din chestia asta, care, de fapt, nu suferă și își doresc cu adevărat să fie promovați ilegal. Nu trebuie să decriminalizăm ceva ce nu trebuie să fie criminalizat. Ceva ce este benefic. Nu trebuie să îngrădim drepturile unor artiști, fie că este muzician, fie că este actor, fie că este un studio care dorește să promoveze cantitate, trebuie să ne gândim dacă vrem calitate, dacă vrem, de fapt, informație bună, dacă vrem, de fapt, o economie stabilă și să nu uităm, de fapt, că
legea, la ora actuală, este considerată armă antipiraterie. Dar să nu uităm că și cea mai perfectă armă are un defect și o hibă extraordinar de mare. La cel ce o mână. Sau cel ce o ține în mână. Ok, vă mulțumesc, atât am fost. Ok, mulțumim.